trebuie făcut o ridicare de ocluzie care se face după anumite tehnici. Această ridicare de ocluzie ne readuce la situația inițială, dar înseamnă obligatoriu șlefuirea tuturor dinților. Și în felul acesta, practic, având o dimensiune verticală nouă, corectă, o estetică dentară ideală, pentru că atunci automat lucrăm și la estetică, putem spune că am îndreptat simetria feții din punct de vedere al înălțimii verticale, care este foarte importantă, de așa manieră încât refacem pur și simplu estetic fața la nivelul vârstei pacientului respectiv. Când bruxismul este deja foarte avansat, dimensiunea verticală a treimii inferioare a feței, adică zona în care practic se află dinții, se micșorează. Micșorându-se, simetria feței dispare și în momentul în care dispare această simetrie, din punct de vedere estetic, fața apare îmbătrânită. Nu vorbesc de leziuni la nivel dentar, pentru că pierdându-se masa dentară, se ajunge aproape la nerv, dinții devin sensibili, dureroși, trebuie făcute tratamente endodontice pentru îndepărtarea nervilor.